Există două feluri de oameni, cei care spun n-aș face asta niciodată și cei care întreabă când decolăm. Eu, evident, fac parte din a doua categorie, așa că am urcat în Postăvaru pentru una dintre experiențele pe care le aveam de mult pe listă, parapantă. Aici l-am cunoscut pe George Coteț și, sincer, înainte să aflu că este campion mondial la parapantă, mi-am dat seama de un lucru mult mai important. Omul îți inspiră încredere din primele minute. Îmi face instructajul, îmi explică totul simplu și clar, iar câteva minute mai târziu decolăm. Mă așteptam la multă adrenalină, dar ce m-a surprins cel mai tare a fost liniștea. Plutești deasupra Brașovului și pentru câteva momente parcă uiți de tot ce se întâmplă jos. George este unul dintre oamenii despre care ar trebui să vorbim mai des. Campion mondial, un profesionist desăvârșit și un om care transformă un simplu zbor într-o experiență pe care nu o poți uita. Dacă ajungeți la Brașov, puneți experiența asta pe listă. Iar acum sunt curioasă, voi ați avea curajul să faceți pasul în gol sau ați rămâne cu picioarele pe pământ? Scrieți-mi în comentarii.